Salutare, ca și bine v-am regăsit la un nou episod. Salutare, ca și bine v-am regăsit la un nou episod. Suntem cu Piții. Hei, salut! Deci chiar fac un episod. Stai un pic. Bă, unde ești, frati? Ni saluti, frati! Hei, saluti! Hai, Andrei! Bă! Trebuia numai să-mi dai un skateboard. Eu credeam cu o armă sau ceva. Să vezi ce-ți dau eu la mama ta. Bă, așa o poți să urci pe munți. Eu vreau să urc cu picioarele goale. Adică nu mă refeream așa de zbrăcat. Auci! Bă, am căzut! Bă, deci mai puțin și lasă să cadă în apa asta. Stai un pic. Guys, eu fac să vedeți. Stai un pic, că trebuie să pun și căștile. Unde ești, frati? Bă, deci eu sar în apă! Nu! Au, am sărit. Pa, plec! Salut, frati! Deci, guys, mă vedeți aici. Bum, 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 bum. Ce? Bă, mă aveți pe hartă, că eu te văd. Ah! Bă, hai să ieșim. Bă, eu ies de pe lumea asta, deci să jur eu dacă nu ies. Guys! Alo? Vezi că încă este episodul. Ah, ok. Salut! În sfârșit și mie m-a cumpărat tata niște căști cu microfon. Bun. Deci, să vezi ce pe ton o să fie la mine. Priveliște, liniște. Stai un pic, bani. Snicerx. Ce intra, mă? Eu intram în lumea ștași. Bine, fiecare câte un picior. Bine, hai. Mi-am intrat. Da, fain. Mamă, ce fain îi! O să las să fie pe lumea asta pe veci. Ia uitați, guys, priveliște, liniște, ce-ți mai trebuie? Natură. Bă, unde este, măi? Să vezi ce-ți dau eu cu arcuri de săgeți. Andrei, îmi dai și mie o mitralieră. Ok, dar stai că îți dau două motorete ție și după aia două mașini linare, că... Așa, stai un pic. Deci, vină la mine. Stai. Bun.